lăsăm jos? Da. Stop timp! Și s-a terminat. Dar nu mai puteam să o văd așa, îți jur. N-am văzut-o în viața mea așa pe oameni, a fost cel mai groaznic moment. Nu, eram la un pas să leșin. Adică, efectiv, am dat tot ce am putut. Sunt în Power Couple România. Nu găseam energia să vorbesc, pentru că îmi foloseam toată energia rămasă să mă țin pe picioare și să stau acolo și pentru că îmi venea să mă așez, îmi venea să mă întind pe jos, efectiv. Mătii, și Power Couple. Este o super mare bucurie să ajungem după atâtea suișuri și coborâșuri în finale și să o mai și câștigăm. Și Power Couple, tu.